Salutare, am găsit la un episod pe canal. Aceasta va fi o nouă, acest episod este o nouă serie de Minecraft. Știu că am făcut până acum 1.284.5 serii de Minecraft, dar vă promit că seria asta nu va mai fi pierdută, este o versiune mai veche de Minecraft, dar sper să vă placă. Haideți să începem să vedem unde ne spawnează. Bă, ne-a spawnat într-un loc destul de bun. Eu de fiecare dată când încep o lume nouă de Minecraft mă apuc să tai copaci. Deci așa, după aia fac târnăcop, de asta așa. Live, oameni buni, nu putem să facem deloc pentru că mi-am uitat parat la col, pentru că sunt un noob și punct. Yay! Să mai tăiem un copac. Vreau să vă spun că nu sunt un builder așa de bun. Bine, și să fac destul case faine, dar îmi trebuie multe materiale. De exemplu, îmi trebuie mult stone, trebuie multe. Se încarcă și tableta mie. Vom mai face un episod și cu The Deer. Deci nu pot să fac live, ați văzut acolo Gasher, dar nu pot. Nu vreau bani de ăsta. Mă duc undeva. Nu vreau să bani de ăsta. Deci niciodată nu mi-au plăcut. Și parcă da, chiar am ceva cu ele, nu? Parcă mi se par așa închise, fără rost. Nu chiar nu-mi plac biomurile de astea. Bum. Facem niște bețe, un târnăcop. Mai des să luăm și niște iron, dacă tot am găsit. Nu că găsim 8, ar fi fain să găsim 8. Da, cred că găsim 8. Da, am găsit 8. 8 parcă este numărul maxim de iron pe care poți să îl iei. Nu știu, așa știu, da, 8. De când joc eu Minecraft de vreo 4 ani, în viața mea n-am mai văzut un număr mai mare de iron decât 8. Și de cable și să plecăm de aici. Nu știu, cable îmi trebuie chiar foarte mult. Și o să fac niște case foarte frumoase. Odată mi-a ieșit una, deci nu știu, dar e tot la fel, am pierdut salvarea. Nu știu cum, parcă mi se ștergă sau nu știu. Trebuie să intrăm pe acolo, pe la setările Minecraft-ului. Nu știu, în fine. Da, mă, 8, sunt 2, 4, 6, 8. Aici câte am găsit 8. Dacă găsim 8, ce... Bă, mă gândeam eu ce... Ba, nu, sunt 9 maxim. Bă, sau... Bă, nu știu cum să o nimeri. Parcă la diamante sunt 9, dar nu contează, în fine. Haideți să plecăm de aici, avem 36 de cable. Cos de cable. Și... facem și o lopată ca să nu mă enervează. Am făcut din greșeală un bol. Și un topor. Trebuia și o sabie, dar... Haideți puțin să... Opa, scuzați. Ia după ironul ăsta. Trebuie cu aia asta. Să nu zici că acum costă în pește. Aici.
frate, cât iron. Bă! Cred că asta va fi un început foarte bun. Cum se vede, frate, cât iron. În viața mea n-am mai avut așa de noroc. Wow. Și acest nume nu l-am copiat. Bă, nu știu, sper să nu mai aibă nimeni în canal ca meu să-și pune... Sper să nu mai aibă nimeni un nume la fel ca meu de Minecraft. Bă... Pus armură de iron plus o sabie șternacop. 26 trebuie pentru o armură de iron. Și noi avem 27. Ei. Bă, cărbune. Deci, logică, ce să faci cu iron fără cărbune? Bă, nu știu, dar nici nu iau mult, că nici nu trebuie mult, îmi trebuie așa puțin. O bucăți. Mi-ajunge. Am lăsat de acum, n-am venit la minerit, am venit așa la... Mă dă și mie scară. Pot și eu să urc. Haideți acum să plecăm. Noi cred că vom trăi așa de la început cu niște stăți. Trebuie iron. Haideți să mai luăm niște lemn. Ca să fie treabă. Băi, copac de la mare, dar nu neapărat să luăm tot. Cam atât momentan. Am să plec de aici, Doamne, dar ce lume gurită. Nu, în primul rând nu vreau să mă îndepăr. Vreau să mă îndepărtez de această... Bă... Nu, acolo pe dealul ăla vreau să mă stabilez momentan. Bă, am 3 oi. Aici. Bă, dacă ar fi 4, ar fi extraordinar. De bun. Pentru că îmi trebuie 4, aș vrea să-mi fac cu 2 pa, vreau să-mi fac pa de la dublu. Oi, numai oi, numai oi. Bă, câte oi! Perfect, avem 6. Bucăți de lână. Băi, oameni buni. Câte oi. Oameni buni, deci de când sunt eu n-am mai văzut atâtea oi. Frate. Până pot să-mi fac fermă. Gata, le vând mai cu 20 de lei kilogramul. Da, oameni buni, momentan. Cred că aici o să ne stabilim momentan. Nu știu, poate cred că o să încep... Fac așa. Nu, vom lua niște lemn. Și dacă îi vine seara, ne facem pat și încheiem și noi episodul. Nu știu, sper să miște bine.
Așa, oameni buni, mai avem puțin și facem pe 40 de abonați și dacă dacă am face 40 de abonați, aș vrea și să creez, dar nu știu ce nume la canal să pun, deci nu știu, deci m-am gândit, bă, ce nume să pun? XX Gamer XX nu-i bun, deși altele, bă, să spunem. Băi, vine și seara asta, e bine, chiar este bine. La parcă e ziua prea scurtă. Nu știu, nu vi se pare puțin? Păi doar în 10 minute gata, trecut ziua. Păi da, 100 de zile într-o 1000 de minute. Bine, nu-i Minecraft, this is a version... versiune veche de Minecraft, de asta. Nu așa de mică. Doamne bune, de să facem și noi un stack de iron, și ne culcăm. Bă, dificultatea nu știu cum am lăsat-o. Nu știu că n-am umplat pe la setări. Facem nou, că vreau acum să fac neapărat un stack. Da, doamne, ne-a revenit. Oameni buni, momentan ne stabilim aici. Facem un pat. Pardon. 2 paturi. Ne-am muncat pentru acest episod. Dacă v-am plăcut, nu uitați un like și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa! Și sper să strângem la acest episod peste, hai să spunem așa, dacă vreți să continuăm seria asta, 2 like-uri. Și vreau să creștem cât mai mult cu subscribe. Deci, în fine, pa, pa! Pum, pum!